Hei, salutare, sunt Marian de la RV Travel și m-am uitat un pic la acest camper, un camper foarte fain. Sunt la Autolote România în Otopeni, la dealerul din Otopeni. Am venit să văd această jucărie și pe care vreau să vă prezint și vouă. Este un McLuis Nevis 881, model 2026. Mașina de bază este pe motorizare de Fiat Ducato cu 140 de cai putere și cu cutie manuală. Dar modelul ăsta pe care îl prezentăm astăzi are cutie automată și are 180 de cai putere pe Fiat Ducato, repet. Vreau să facem așa o mică prezentare în exterior. Aici avem un camper de 7,45 m. Ce e foarte important că acest camper are 3 tone jumate, deci se poate conduce până în 3 tone jumate, se poate conduce cu categoria de permis B. Nu trebuie C-ul. Eu am mai avut un camper integrat și credeți-mă că nu este foarte complicat, este foarte ușor de condus, foarte comod. În primii kilometri te obișnuiești un pic cu gabaritul, după aceea este totul în regulă. Dar hai să ne uităm în detalii la această autorulotă integrată. Știm că italienii sunt recunoscuți pentru un design plăcut la autorulote. Repet, dimensiunile exterioare ale acestei autorulote integrate. Este vorba de o lungime de 7,45 m, de o lățime exterioară de 2,35 m, de o înălțime de 2,85 m. Chiar dacă o vedeți așa mare, o să vedeți la interior că e foarte faină, nu vă spun mai multe, dar este foarte important că se poate conduce cu permisul categoria B, nu trebuie categoria C. Asta te ajută inclusiv pe autostrăzi, la feribot și așa mai departe. Să ne uităm un pic la ce găsim în exterior. Aici producătorul deja văd că a montat o priză externă. În momentul în care vrem să gătim afară, ne conectăm la această priză externă. Garajul, un garaj foarte mare. Aici sunt suporții pentru prins biciclete sau motocicletă. Patul din dormitor. Asta aici sus este dormitorul. Este culisant. Culisează pe această șină, după cum vedeți. Și mă uit să văd dacă pe unde e cremaliera. Am văzut aceste cabluri, asta înseamnă că patul este electric, deci nu are cremalieră să-l ridicăm sau să-l lăsăm manual. Uite, aici avem și niște instrucțiuni. Uite, sunt butoanele de acționare a patului. Și într-adevăr, dacă ne uităm, patul culisează în sus, respectiv dacă mă duc pe butonul jos, îl lăsăm înapoi jos. Da, este o facilitate utilă, nu trebuie să mai dăm la acea manivelă. Asta o folosim doar pentru verandă. Aici este lumina interioară. Producătorul a montat și o priză pentru duș extern, o priză pe 230. Putem încărca, de exemplu, bicicleta electrică în momentul în care călătorim. Da, un spațiu foarte generos aici. Hai să vedem ce mai avem pe aici. Îmi place foarte mult cum arată bara asta din spate. Sus acolo este prevăzut cu cameră de mers înapoi pentru manșarier. Accesul în garaj se mai poate face și pe partea opusă. O ușă foarte mare, după cum vedeți. Aici este evacuarea de la truma.
Camperul l-am conectat la priză, fiind camper nou, încă nu este montat bateria pe el, mai trebuie montate buteliile. Aici este caseta de toaletă și aici avem un spațiu pentru 2 butelii. Putem monta 2 butelii de gaz. Avem aici informațiile. Mai departe, bușonul pentru alimentare cu apă proaspătă și aici este alimentarea cu diesel și AdBlue. Ușa șoferului este o ușă mare, groasă, în 2 prinderi. Și aici este postul de conducere. Haideți să mergem pe partea cealaltă să ne uităm un pic și la interior. Mie îmi place așa cum arată, are o față interesantă această autorulotă. Oglinzi retrovizoare mari, poziționate sus. Eu la camperul meu, la Cartago, erau montate jos, în zona asta. Aici un geam și hai să intrăm la interior. Ușa este prevăzută aici cu jaluzea de intimitate, rulou de intimitate. Aici un coș de gunoi. Aici la interior vedem un camper destul de spațios. În prima fază, ce văd eu acum și ce m-a izbit prima oară este practic suprafața asta vitrată. După cum vedem, avem multe geamuri. Hai să le numărăm așa, ăsta e de la bucătărie. Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6 geamuri. Și dacă închidem ușa aici, mai avem și geamul de la ușă. Deci oriunde am campa, putem privi peisajul aproape 180 de grade. Cum am spus, este motorizare de Fiat, cutie automată, pachetul multimedia de la Pioneer, scaunele evident rotative. În living avem bancheta face-to-face, foarte spațios. Pe aici se poate trece foarte ușor către postul de conducere. Aici avem masa care se rotește. Haideți să-l rog pe Florin să mă ajute să vedem cum se face masa asta. Foarte ușor. Deci se rotește și se deschide. Pentru Ca a să o blocăm, doare micuțe. Ea se blochează de desubt Și mai este unul în cap. și încă unul în spate. Și acum masa e fixă, foarte bună pentru 4 persoane, 2 în stânga, 2 în dreapta. Este foarte ok. Bănuiesc că și strângerea ei este la fel de ușoară, da? Da. Hai să vedem mai departe. Aici este patul de deasupra. Este asigurat cu acea chingă și în momentul, bine, nu-l facem de tot pentru că ca să lăsăm patul trebuie lăsate scaunele pe bord și descoperim patul de deasupra postului de conducere. Patul dublu deasupra cabinei de conducere, care are 1,45 m pe 1,90 m, este un pat foarte mare. El în momentul în care se strânge, se asigură acolo pentru siguranță. Foarte ușor, după cum ați văzut. Aici există și o scară pe care ați văzut-o în cală pentru acces în pat. Producătorul italien a pus și chestia asta, e un material foarte interesant, rupe albul ăsta al patului și în zona asta de living îmi creează o atmosferă plăcută. Când e foarte mult soare,
putem trage rulourile de intimitate. Am să-l rog pe Florin să mă ajute. Acolo ruloul de intimitate în față la parbriz, vine o dată la partea de șofer, o dată de acolo și a doua oară de acolo. Și dintr-o dată am făcut zona de intimitate. Dacă tragem toate rulourile astea, le închidem și putem să facem întuneric practic. Dacă tragem și de deasupra, de aici, ăsta, dintr-o dată nu mai avem lumina de la soare, ziua sau noaptea avem intimitate în camper, nu ne vede nimeni de afară. Mai departe, aici avem zona de bucătărie cu un aragaz cu două ochiuri. Uite, asta e o treabă foarte interesantă, aragazul ăsta. Chiar dacă autorlota este foarte mare, știți, în videourile mele, eu, de exemplu, nu prea înțelegeam de ce e nevoie de 3 ochiuri. Cum și la mine la camper am avut tot așa 3 ochiuri. 2 cred eu că sunt suficiente. Aici o chiuvetă foarte interesantă, iar capacul de la chiuvetă se poate folosi pe post de tocător, de blat de lucru. Ce mai are interesant aici, am văzut, deja sunt 3 recipiente pentru condimente, sare, piper, nu știu, tot felul de condimente care sunt deja puse aici. Ele se pot scoate. Aici mai este un suport metalic pe care se pot pune, de exemplu, pahare care au în spate magnet, îl poți pune aici. Aici o fereastră pentru aerisire în momentul în care gătești, prevăzută cu plasa anti-insecte și rulou de intimitate. Astea sunt clasice acum la toate autorulotele. Aici mai vedem un suport pentru prosoape, dar care are și lumină sus-jos, iar seara cred că creează așa o atmosferă plăcută în interior. Deasupra sunt niște dulapuri. Asta este de-a întregul unde poți pune lucruri înalte, iar în ăsta se pot pune lucruri separat, în cele 2 rafturi. Sub chiuvetă sunt niște sertare, evident, tacâmuri, veselă, tot ce trebuie la bucătărie. Iar aici mai avem un spațiu în care la fel putem depozita mici lucruri. Asta e un fel de joli mai mare unde se pot pune tot felul de sticle, borcane. E destul de mare, încăpător și adânc. Da. Îmi place că au pus bandă LED peste tot. Avem aici lumină cu touch. Pe partea opusă avem, deci pe mâna stângă cum intrăm. Aici este la intrare suporturi pentru televizor. V-am spus că acest camper este prevăzut în pachetul Nevis cu televizor, urmează a fi montat. Deci este o priză de 230, priza pentru 12 V și pentru TV. O mică oglindă aici la intrare și frigiderul Tedford. Ăsta e un frigider mai nou pentru că eu nu l-am văzut. Sigur, există probabil, lumea știe, eu nu l-am văzut încă. E interesant că are lada frigorifică jos. Deci asta este lada frigorifică cu acest separator, îl poți schimba, îl poți pune, poți modifica spațiul în congelator. E foarte interesant, iar frigiderul are 158 de litri, ceea ce nu e tocmai mic. Bine, nu este nici cel mai mare, dar pentru o familie, 2 adulți și 2 copii, eu cred că este suficient.
Mergem mai departe. Găsim dușul cu cădița de baie. Îmi place la italieni că au lucrat la peretele ăsta, au făcut un design foarte plăcut. Dă senzația așa de perete de marmură. Și iarăși combinația asta alb cu negru e frumoasă. Aici este un suport pentru uscatul prosoapelor, bandă LED peste tot. Aici se închide acest perete de plexiglas și se formează cada de duș. Îmi place că și ăsta este, vedeți, nu e transparent, este fumuriu și se oferă un pic de intimitate, să spun, în duș. Vis-a-vis avem ușa asta care, dacă o închidem aici, ați mai văzut modelul ăsta, separă partea de living de dormitor și zona de toaletă și duș. Aici este toaleta, este un Tedford, un suport aici pentru hârtie igienică, dulapuri de depozitare, aici se poate pune sulul de hârtie, o chiuvetă. Aici avem suport pentru diferite lucruri pe care le folosim la toaletă, suport pentru periuță și pentru pasta de dinți. Mai multe sertare de depozitare și astea au și oglindă. Așa, aici, dacă am închis ușa asta, aici e o chestie iarăși interesantă. Sistemul ăsta de siguranță este diferit față de cel cu capsă. Adică ariciul ăsta mie îmi ține mult mai bine decât capsa, cred. Nu știu, trebuie văzut în drum, în mers, dar ideea este că se asigură foarte bine. Aici în spate mai avem încă o siguranță și în momentul în care am închis ușa asta, am separat zona de duș și cea de baie. Dacă închidem și ușa de aici, avem baia foarte mare. Baia și toaleta nu mai trebuie să mai avem vreo problemă de intimitate. Copiii pot sta acolo, pot face lecții sau pot dormi încă în pat, iar adulții pot face duș foarte lejer. Și e foarte interesant că se montează foarte ușor, foarte simplu și atunci ușa asta stă foarte bine în siguranță în momentul în care rulăm pe șosea sau pe autostradă. Aici este cea de-a doua siguranță, cel de-al doilea Sky și atunci l-am întins și pe ăsta aici foarte bine. Îl avem și pe ăsta aici și dintr-o dată ușa tragem de ea și nu se mișcă. E foarte ok. Aici avem întrerupătoarele pentru luminile din interior. Lăsăm pe mâna stângă zona de duș, pe mâna dreaptă toaleta și mergem în spate unde găsim un pat matrimonial de 1,50 lățime pe 1,90 lungime. Jos aici este un buzunar unde se mai pot pune diferite reviste sau lucruri foarte ușoare. Patul este central. Pe stânga și dreapta avem câte un suport unde se mai pot pune tot felul de lucruri. O chestie interesantă, producătorul italian a pus această baghetă. Practic, în momentul în care pui aici o carte sau telefonul și îl uiți aici, de exemplu, și pornești la drum, nu pică, adică se oprește în aceste margini. E o chestie interesantă. Aici este dulapul prevăzut cu bare pentru umerașe. Poți să pui o haină sau o bluză pentru asta dreaptă. Dar o chestie foarte interesantă ce am văzut la acest model este acest blat care iese de sub acest dulap.
E o chestie interesantă, adică seara dacă ți-ai pus televizor aici și vrei să stai, de exemplu, să urmărești un meci și vrei să spui cartea sau paharul de vin sau berea, să zic, poți să o pui foarte ușor aici și privești meciul sau un film sau emisiunea preferată. E foarte interesant ca să nu te mai întinzi până aici, în momentul în care tu stai acolo. Ăsta poți să-l duci și așa. E o chestie foarte utilă și foarte interesantă. La fel este și pe partea cealaltă, fix aceeași treabă. Deasupra aici sunt două dulapuri de depozitare pentru haine. V-ul ăla așa ușor frumos făcut cu lumina aia LED, foarte interesant. Aici lumină de noapte, de citit, cu priză pentru încărcat telefonul, LED-uri peste LED-uri, foarte interesant. Și ce mai îmi place aici la chestia asta, pe tavan, producătorul italian a pus același model, același material ca la patul de deasupra cabinei șoferului pe care vi l-am arătat mai devreme. Rupe monotonia asta de alb, adică n-am un tavan de colo până acolo alb. Aici sub pat, salteaua, după cum vedeți, este împărțită în două, pentru că aici avem acces la o zonă de depozitare. Aici este un spațiu foarte mare de depozitare și dacă ne uităm aici, Florin, uite, s-a dus să ridice patul și după cum vedem, acum în momentul ăsta patul se ridică și există această fustă tocmai pentru a nu fi spațiu liber între mobilier și pat. Deci au creat această fustă. Și acum, după cum vedeți, Florin lasă patul jos de acolo din cală, din garaj. Aici este un spațiu în care este pusă centrala Truma Combi Diesel, cu un acces foarte ușor la această centrală. Pat, e foarte ușor, e accesibil, nu e foarte complicat și inclusiv accesul în pat se face pe acolo, pe o treaptă care este și spațiu de depozitare, adică dacă vrei să mai depozitezi ceva, poți și acolo să depozitezi lucruri. Aici, în zona băii, mai este un spațiu mic unde putem pune papucii de baie. E un camper foarte util și foarte ok pentru o familie cu 2 copii. Aici avem panoul Truma iNet. Nu stau să vă explic toate funcțiile. În momentul în care veți veni la Otopeni să vedeți acest camper, vă vor explica băieții de aici toate funcțiile acestui Truma iNet. Aici deasupra este iarăși un spațiu de depozitare, un MPPT, un solar charger. El, după cum văd aici, bagă 13,7 volți din panoul solar, adică funcționează. Deci ați înțeles că această autorulotă este prevăzută cu panou solar. Camperul este prevăzut cu două trape de aerisire de 40 pe 40, după cum vedeți, evident cu rulou de intimitate și plasă anti-insecte. Asta e pe spate și pe mijloc, în zona băii, dar și aici, în zona livingului, este o trapă de 40 pe 60 mai mare, tot așa prevăzută cu plasă anti-insecte și rulou de intimitate. Ăsta a fost turul acestei autorulote McLuis Nevis 881, o autorulotă pe șasiu de Fiat Ducato cu cutie manuală. Mă refer aici la
pachetul de bază. Ele sunt cutie manuală, 140 de cai putere. Dar acest model pe care l-am prezentat are accesorii și pachete în valoare de 10.000 de euro. Ceea ce înseamnă cutie automată, 180 de cai putere, panou solar, televizor, jante de aluminiu, multe chestii, verandă este montată deja. Deci toate pachetele astea face ca prețul, și aici stați așa că Florin, care, apropo, mulțumesc Florin pentru asistență, pentru că m-ai ajutat. Florin a fost asistentul meu astăzi, m-a ajutat cu mai multe informații și la filmare, dar pe Florin îl găsiți aici tot timpul la Autolote România, în Otopeni. El vă va oferi oricând, cu plăcere, informații despre toate autorlotele care le au aici în showroom. Deci revin, prețul de bază, deci cel cu cutie manuală și 140 de cai putere și fără nu știu ce opționale, este de 74.600 de euro fără TVA. Cu toate opționalele pe care vi le-am spus, prețul ajunge undeva la 84.790 de euro fără TVA, cu omologare, cu adus aici. Dar atenție, luna asta dealerul Autolote România au un discount de 3.000 de euro dacă veniți luna aceasta să faceți achiziție sau rezervare. Așa că, după cum vedeți, primăvara este în plină efervescență și sper să ne vedem pe drumuri. Poate vii cu Autolot asta, cine știe. Mulțumesc că m-ai urmărit. Nu uita, dacă n-ai activat clopoțelul de notificări, să o faci acum, pentru că vor urma multe alte videouri interesante. La revedere!